Dragilor, dacă nu știți ce să mai gătiți, astăzi vă vin în ajutor cu o altă idee. Eu mai aveam ceva varză proaspătă rămasă prin frigider și de asemenea niște piept de pui, așa că am încropit o mâncărică delicioasă pe care vă invit să o vizionați și voi în cadrul acestui videoclip. Am folosit jumătate de piept de pui, care cântărea aproximativ 350 de grame, pe care l-am tăiat în bucăți mai mici, după cum puteți vedea și pe imagine. Apoi peste pieptul de pui am adăugat sare, piper măcinat și de asemenea eu am pus și puțin usturoi granulat pentru a da o aromă plăcută pieptului de pui. După cum știți, acesta nu prea are gust. Am pus și un sfert de linguriță de boia dulce afumată, după care am amestecat carnea foarte bine. După aceea am pus o tigaie la foc în care am adăugat aproximativ 2 linguri de ulei. După ce acesta s-a încins, am pus și pieptul de pui și l-am călit aproximativ 4 minute la foc moderat, doar atât cât să prindă o crustă pe toate părțile. Bineînțeles, în tot acest timp am mai amestecat din când în când în tigaie. Am mai folosit și jumătate de ceapă, un cățel de usturoi și o felie de ardei gras roșu. Am tocat ardeiul gras, prima dată l-am tăiat în fâșii lungi, după care am scos cubulețe. Apoi am tocat și usturoiul mărunt și la fel și ceapa. Eu am folosit ceapă roșie, însă nu este obligatoriu, puteți să folosiți și ceapa albă. Apoi am scos pieptul de pui pe o farfurie și am mai adăugat o lingură de ulei în tigaie pentru că a rămas foarte puțin, după care am pus și legumele. Le-am călit aproximativ 5 minute la foc moderat. Am adăugat și un praf de sare peste ele, după care m-am ocupat să toc varza. Eu am folosit în jur de 500 de grame de varză pe care am tăiat-o fideluță, exact așa cum vedeți și pe imagine. După ce legumele s-au călit, am adăugat și varza. De această dată nu am mai adăugat ulei, deoarece nu vreau o mâncare foarte grasă. După ce am pus varza în tigaie, peste ea am adăugat puțină sare, de asemenea și piper măcinat și puțină boia dulce pentru că aceasta dă un gust foarte plăcut verzei. Am amestecat puțin pentru a încorpora condimentele și după cum puteți observa, placa mea este la foc mediu, după care am pus jumătate de pahar de apă pentru a se găti varza. Nu am vrut să mai adaug ulei, v-am spus, pentru a nu face o mâncare foarte grasă. Am acoperit tigaia cu un capac și am lăsat-o să se gătească timp de 5 minute. În acest timp s-a redus și apa complet, iar varza este pe jumătate gătită. Am lăsat varza să se răcească în tigaie, timp în care am continuat cu rețeta. Într-un recipient apt pentru cuptor, eu am spart 3 ouă. Dacă nu aveți acest tip de recipient, puteți folosi orice altă formă sau tavă. Am pus sare și piper măcinat după gust, după care am bătut ouăle până când au fost omogenizate. Eu am pregătit toată compoziția aici pentru că voi coace mâncarea în acest recipient. Am adăugat și jumătate de pahar de lapte, după care l-am încorporat și am pus 2 linguri cu vârf de făină, ceea ce înseamnă în jur de 50 de grame. Am încorporat foarte bine făina și m-am asigurat că nu au rămas cocoloașe, după care am adăugat varza călită împreună cu legumele, am încorporat-o și pe ea, iar apoi am pus pieptul de pui. La final am adăugat și pătrunjel proaspăt tocat mărunt și de asemenea puțin mărar pentru o aromă extraordinar de plăcută. Am încorporat și verdeața, după care am pus mâncărica la cuptorul preîncălzit la 200 de grade Celsius, căldură de sus și de jos, pentru aproximativ 30 de minute. La jumătatea timpului puteți să înțepați cu vârful unui cuțit din loc în loc mâncărica, pentru ca ea să se gătească foarte bine la interior. Iar în ultimile 5 minute de gătire, scoatem recipientul de la cuptor și pe deasupra mâncării adăugăm puțin cașcaval ras pentru a-i da un aspect foarte plăcut și totodată un gust delicios. O mai introducem la cuptor pentru alte 5 minute. Vasul meu Iena are dimensiunile de 22 pe 22 de centimetri. Așa arată mâncărica după ce s-a gratinat. Eu am decorat-o cu o felie de ardei gras roșu și puțin pătrunjel. Iar acum haideți să o feliem. Am lăsat-o înainte să se răcească timp de 5 minute pentru a o putea felia. Așa arată și la interior, după cum vedeți are un aspect extraordinar de plăcut și este delicioasă. Încercați-o și voi pentru că cu siguranță vă va încânta. Dragilor, aceasta a fost propunerea mea de azi. Sper să vă placă. Vă aștept să-mi spuneți și în comentarii cum vi s-a părut.
Nu uitați să-i dați un like dacă v-a plăcut și totodată să o distribuiți cu prietenii voștri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor. Numai bine tuturor!